Salutare, dragilor! Așa cum am promis în video anterior, acum vreau să vă spun de ce cred eu că poporul român va avea un viitor binecuvântat. Vedeți, întotdeauna binecuvântarea vine dintr-o relație autentică cu Dumnezeu. În momentul în care oamenii încep să le ia în serios pe Dumnezeu și fac voia lui Dumnezeu. Încă de la fondarea lui, poporul român a avut o relație ontologică cu biserica. Nicolae Iorga spunea că el, poporul român, s-a născut în tinda bisericii și psaltirea i-a fost abecedarul. De-a lungul secolelor, poporul român a fost puternic ancorat în biserică. Uitați-vă astăzi la satul român. Avem doi piloni, preotul și învățătorul, biserica și educația, biserica și școala. Da, au fost perioade în care acești piloni au avut de suferit din cauza regimurilor, din cauza curentelor filozofice și așa mai departe. Însă, întotdeauna oarecum acești piloni, educația și credința în Dumnezeu au reînviat și poporul nostru și-a găsit identitatea în aceste valori. Da, atrage atenția foarte mult ceea ce e deosebit, special, extravagant și astăzi media ne arată oameni care nu mai cred în valorile creștine, în valorile familiei, în valoarea onestității, în valoarea unui viitor aproape de Dumnezeu. Însă, majoritatea oamenilor pe care noi îi cunoaștem, cu care trăim, majoritatea românilor, au un fundament puternic creștin ancorat în învățătura Bibliei. Da, el este cultural în foarte multe cazuri. Ce înseamnă? Înseamnă asta că nu este o credință vie care mișcă inimile, ci doar o credință culturală. Așa am fost învățați de bunicii noștri, de părinții noștri și ținem o cultură. Însă ce vreau să vă spun și care e argumentul meu pentru această pledoarie, este că întotdeauna pentru o trezire spirituală, primul pas este ca poporul să primească informația la nivel cultural, informația Bibliei, informația Evangheliei. Ea, credința, vine în urma auzirii cuvântului lui Dumnezeu. Prima dată trebuie să vorbești oamenilor despre cine este Dumnezeu, despre ce este Dumnezeu și mai apoi această informație, pornind de la nivel conceptual, să coboare la inimă, să miște lucrurile. Spre deosebire de alte țări din Africa sau din Asia, poporul român are fundamentul ăsta bine pus la punct. În România toată lumea știe cine este Isus, știe despre jertfa Domnului Isus Hristos, știe despre adevărurile fundamentale ale credinței. Ce lipsește poporului român? Eu cred că poporului român lipsește acea scânteie care să repornească trăirea după Dumnezeu, acea scânteie care să-l facă să reia în serios viața cu Dumnezeu. Însă istoria a dovedit că atunci când un grup de oameni influenți vin și îl caută serios pe Dumnezeu, scânteia aceea pornește și se întâmplă o mișcare extraordinară. Președintele cultului Penticostal din România, pastorul Nelu Filip, vorbea nu de mult despre Revoluția de la 1989, când după 50 de ani de comunism în care ateismul a fost predicat, a fost vestit, a fost implementat încă de la grădiniță, școală, facultate și așa mai departe, în Revoluția din 1989, în momentul în care preoții au ieșit și au influențat poporul, cel mai puternic strigăt al Revoluției a fost acesta: există Dumnezeu, există Dumnezeu. La Timișoara, zeci de mii de oameni au îngenunchiat. De ce? A fost nevoie de o scânteie care, după 50 de ani de ateism, de comunist promovat, a prins identitatea poporului național ancorată puternic în biserică. Ce cred eu? Cred că e nevoie de o generație care să-L caute în serios pe Dumnezeu, ca acea scânteie să fie aprinsă, oamenii să trăiască din nou puternic cu Dumnezeu și Dumnezeu să-i binecuvinteze. N-aș uita aici moștenirea spirituală fantastică lăsată de sfinții închisorilor, precum Radu Gir, Richard Wurmbrand, Traian Dors și alții. E o moștenire, e o jertfă care oamenii aceștia au adus-o pentru națiunea noastră, care stă înaintea lui Dumnezeu și cu siguranță Dumnezeu privește cu drag și așteaptă să binecuvinteze poporul român. În 2 Cronici, capitolul 7, versetul 14, Dumnezeu promite lui Israel astfel: dacă poporul meu peste care este chemat numele meu se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va bate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. Da? O promisiune fantastică în care Dumnezeu promite tămăduirea țării când un popor se întoarce înspre el. Îmi veți spune: Oti, știi, asta e o promisiune pentru Israel. Cu siguranță e așa. Însă, în Noul Testament, în Epistola către Evrei, Dumnezeu ne vorbește despre un legământ mai bun. Dacă în vechiul legământ Dumnezeu vindecă o țară atunci când poporul lui, când oamenii cu Dumnezeu se întorc la el, cu atât mai mult în nou legământ Dumnezeu va vindeca o națiune când biserica, când oamenii credincioși se întorc și îl caută cu adevărat pe el. Ce cred eu că e de făcut?
Cred că e momentul ca noi, oamenii căutători de Dumnezeu, liderii religioși, preoți, pastori, oameni trăitori cu Dumnezeu la toate nivelurile sociale, să începem să luăm pe Dumnezeu în serios. În momentul acela, România se va trezi, pentru că fundamentul creștin există. România se va întoarce cu fața la Dumnezeu și în momentul acela Dumnezeu va binecuvânta din plin România. Cred în binecuvântarea poporului român. Dumnezeu să binecuvânteze România.